Am auzit că vă fute în cur cu o stică pe toți. Ia arată-i pula. Arată-i mă pula. Nu vrei? Ce-am greșit? Vreau să Băi, Osman, oricând ca să auzim toți, ori sunt în gând. am aflat o ghibă de la... De la ce? De la Păcrătean. Hai că le iau în pulă. Vă e frică de el când îl vedeți așa? Ha? Zici să mor tu, n-ai frică. Vezi dracu corupi în pula mea și de cum să o plătești ca pe aia nouă. Te cași pe aia? Bine. Ce pe la ea mea? Bine, Osmane, dacă n-ai să găsești tu mașina pe Butuci, acolo sub pod. Bine. N-ai cum mă, că e pas acolo. Bă, pula ei de pe ce pula mea face mie pasă? Mă, ce-mi face mie? Îți dă cu parul. Aia? Bă, ce dracu mă, Osmane? S-a adunat comisia pe pod. Filmează-o pe pod să vezi acolo comisia. Nu ne interesează comisia. Fă mă dracu o melodie. Nu mai fac mă că îmi bag pula, m-am săturat. Lăsați-mă, îmi bag pula. Hai că-ți dau 10.000. Vrei? Ha? Vrei, mă? Filmează ăla, da. Bă, nu mai filma, mă, Adriane, lasă-l dracu să cânte. Băi, Osmani, vină, mă, dracu. Ha? Ți-e rușine? Când vezi aparatul așa, te rușinezi. Lasă, ce vrea el. Și ia. Bă, dar și tu să-mi bag pula, ți-am zis eu. Dacă nu-i făceam în ambiție, când vedeam că filmează, mai rău făceam ia mă și filmează mă, să vedem ce faci dacă filmează. Ce drept ești, bă, băios, mă. Hai mă că-ți dau 10.000 dacă te. Ha? Nu trebuie, mă. Dar câți vrei, mă, tu, milioane? Ha? Te-ai învățat la milioane tu? Păi dă-mi ești pula în tine, milioane, bă. Când dracu mă vine pompa asta? Băi, Ce fac? avem un coleg care vrea să-și facă cununie acum. Da, mă. Cine e ăsta? Bici, mă. Bici. Ăsta, mă? Nu, mă, Bici. Îl simt pe Bici, pe Bogdan. Ha? Hai, ăla. Religioasă sau? E, pula, omul De mormântare. Omul vrea că s-a însurat cu nevasta lui ăsta, cu Ana. Uite, mă, ce râde, mă. Cristina, mă, prostule. Ai Ana, soră mă. sa. Așa, mă, s-a sunat cu nevasta. Da, mă, ea a luat-o pe Ana, pe nevasta lui ăsta. Așa? Da, mă. Cristina, mă. Cristina? Așa o cheamă pe nevasta? Da, Cristina. Dar de ce, parcă știam ca Ana. Ana e soră sa. Altă curvă. Și vrea să... Vii, mă, să-i cânti. Ha? Bă, vii să cânti sau nu vii? Nu, mă, nu cânt eu nu cânt la români, mă. La mormântare cântă, mă. Nu cânti sau nu? Dar la un parastaj vii să cânti. Ha? Hei! Mâncare, băutură. Ce ai văzut, băi, Osmane? Băi, Osmane! Da. E prostă, ia vină, om! Fă-i semnul ăsta, băi, vezi că ăsta intră noi în pula mea. Gazelă. Bă, dar nu serios, la parastase, la pomeni din astea, n-ați făcut să cântați. La mormântări. La priveghiuri din astea, n-ați făcut. Ori la voi la priveghiuri nu se cântă. Ha? Cât să ține mortul la voi în casă? Cât se ține? Da. Nu se ține. Nu se ține deloc. Cum nu se ține de mult? Păi nu se ține. Păi dacă moare omul noaptea, ce faci? Noaptea te duci și nu La mormântări. dimineață. Și nu se ține deloc, auzi. Și dimineața ce faci? Îl duci? La prima oră? Da. Ăsta nu-i sănătos. Cum dracu mă, îl mormântezi la prima oră? Ha? La 5, la 6, la cât? Ha? Da, mă, Da, și drept, nu mă ești mie bun la cap. Dar nu se ține mult, mă, că... De ce? Poate învie. A, miroase. Dar la voi de ce se ține mult? Poate La învie? noi, da. Poate mai Poate învie. învie? Da. Păi la noi a înviat unul și avea și pula scoasă. Ia zi, mă. Uite! Ia uite. Uite-l. Uite-l, Osmane!
Băi, nu știu, aveți o religie la turci ăștia, voi turci ăștia nu știu cum sunteți. Carne de porc, voi nu mâncați, carne de pula mea nu mâncați. Eu nu știu ce pula mea mâncați voi. Florica. Ce? Dar ce să dă de pomană la voi Osmane? Guguș. Cu zmoală? Halva. Ia, halva? Cum sunt ale? A? Cum sunt ale? Cum sunt ale? Gogoș. Dar... Băutură de astea, nu? Nebule, dar de ce filmezi? Te bag pe YouTube. Nu vreau pe YouTube. Te bag pe Google. Nu vreau. Da, mă, dracu, vede Grătianu, bă, Adrian, ești nebun. Mă, dă-l în pula mea cu Grătianul. Bine, Adriane, poate... Hai. Joacă-ne, poate vede ăștia și îi spune. Da, bă, dar poți să-i spun. Grătianul suge pula. Bă. Bă, Adriane, îi faci belea, băi, frate, bă. Doar să-l dea afară, ascultă-mă ce zic. Bine. Da? Dar să te dea dracu afară. Pe mine de ce să mă dea afară? Băi, că stai la palavre, ce zice? Uite, în loc să dirigeze traficul, mașinile De trec. ce? Voi ați oprit aici lângă mine. Păi noi am oprit, dar tu, dacă ne vezi că noi oprim, poți să te duci dracu mai încolo să faci Bine, după aia iar fi după mine, iar mă unde poate până la valul. treaba ta. Să nu... Eu n-am cum să merg pe aici, că merg pe contrasens. Dacă mergi cu avarile, mergi. Eu Mergi. merg pe acolo. A, tu ai, băi. Dacă de la trafic. Și da, poate vine vreunul să-i sute vreuna în pizdă să vezi cum te liniștești. Ce vorbești? Nu te ia? Ce să? Hai că merg și eu, mă duc până la cap de linie. Păi tu n-ai voie, că nu ești de la trafic. Da, și ce pula mea, dar eu sunt mai mare ca voi, ca toți. Băi, ești... Mă, nimeni nu are un cuvânt de spus în fața mea. Cine însuflă mie aici? În ani? Mă, nu în ani, În ani? în putere și în șmechereală. Nu, gata, mi-am dat seama. În gabarit ești mai mare. Nu mă, ți-am zis, în putere și în șmechereală. Cine însuflă mie? Cine face legea aici? Legea? Da. Președinte. O faceți voi? Vio, mă, uite mă mașina lui ăsta, mă. Filmezi în ureche? Da, Ia vezi moale? ia vezi. Gem. Baclavale. Da, și pe mijloc aici. Mai e pe partea, nu, unde mă? Pe partea asta. Da, pe partea aia. Mare mă, ce ai mă, ești nebun. Osmane, avem și noi niște cuburi jos acolo, cobor tu jos și noi stăm